Sunt Laura Jurca, am 16 ani și 1,40 m înălțime. Sunt campioni care câștigă medalii și campioni care câștigă oameni. Sunt gimnaste care strălucesc în competiții și gimnaste care strălucesc când își fac intrarea, chiar și într-o sală de antrenament. Laura Jurca face parte din a doua categorie. Ei lucesc ochii nu când se uită la medaliile de aur de pe Perez Rice Vorani, ci când se uită la Octavian Belu, la colegele de la lot, la toți oamenii care sunt alături. Toată lumea crede în ea. În micuța luptătoare născută pe 14 septembrie, în 1999, la München. Laura Jurca este mimul echipei care nu vorbește. Tace și face. Nu s-a pus problema să concureze pentru altă țară doar pentru că nemții au de toate. Poate infrastructură mai bună, poate mai multe săli de gimnastică, poate șanse mai mari pentru performanță și succes. Dar nu le au pe Nadia, pe Andreea Răducan, pe Milo, pe Amânar sau Cătălina Ponor. Și ochii doar așa știu să lucească. Sângele doar așa se pune în mișcare. Inspirația doar așa se alimentează. Cu lumină în ochi, cu filmulețe văzute pe ripit ale marilor campioane și cu zeci, sute, mii de ore în sala de antrenament. M-am apucat de gimnastică la 7 ani și pentru că acasă tot timpul eram energică, mă urcam pe ușă, făceam tot felul de chestii, săream în patul timp, mă stocoleam. Perseverența și ambiția, speranțele și încăpățânarea cu care a plecat la drum să aibă succes pentru ea, pentru Mariana Bitang, pentru colege, pentru România. Așa a câștigat până acum 3 medalii la campionatele europene de junioare din 2014. Argint la individual compus și sărituri, bronz cu echipa. Urmează Franța, Montpellier, 2015. Laura Jurca e o fată constantă pe patru aparate. După părerea mea, este un copil care va crește din punct de vedere valoric. Baftă, Laura! Noi suntem cu voi! Mergem la europene să câștigăm! Fetele noastre luptă pentru medalii la campionatele europene din Franța între 17 și 19 aprilie. Toată România e cu ochii pe ele. Intră pe www.suntemcuvoi.ro și susține-le pe Didi, pe Laura și pe cele două Andreea. Suntem cu voi, fetelor!